În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul Iisus! Iubiți credincioși, iubiți frați, iubite surori, dragi ascultători ai Cuvântului lui Dumnezeu, iată, avem astăzi o Evanghelie care chiar spre aceasta ne îndreaptă privirea, spre puterea Cuvântului lui Dumnezeu și spre puterea încrederii în Cuvântul lui Dumnezeu. Să te încrezi în făgăduințele lui Dumnezeu, să te încrezi în tot ceea ce Dumnezeu a promis. E mare lucru, să știți. Pentru că avem nevoie întotdeauna nu numai de credință, și de o puternică încredințare, că așa o definește Sfântul Apostol Pavel credința în Evrei, în capitolul 11. Spune, credința este o puternică încredințare. Chiar Sfântul Apostol Iacob merge ceva mai adânc și spune, credința au și demonii. Păi și ei cred în Dumnezeu, da? Da, credința le folosește la ceva, rămân tot demoni. Credința aia lor este o credință care nu îi schimbă cu nimic. Ori încrederea este cu totul și cu totul altceva, să te încrezi în ceea ce Dumnezeu a promis. Chiar și atunci când vezi că toate evidențele spun să nu te încrezi. Atunci vine adevărata credință. Vedeți ce înseamnă credința? Credința nu înseamnă ceea ce vezi, ceea ce pipăi. Zice, credința este o încredințare în lucrurile care nu se văd. Deci credința se referă la lucrurile care nu sunt palpabile, ci la lucrurile care sunt dincolo de palpabilitate. De exemplu, credința, vedeți ce adevărată, noi nu-L vedem cu ochii noștri pe Domnul Iisus. Și ați auzit ce spunea Cazania mai devreme despre credință. Cu ochii noștri vedem Sfântul Potir pe Sfânta Masă, da? Și acolo este pâine și vin, în chipul natural. Dar dincolo de ele ce este? Ce avem nevoie? De credință. Că dacă n-am avea credință, cum să ne apropiem de trupul și sângele Domnului Iisus Hristos, crezând că acolo e o frimitură de pâine și o linguriță de vin? Atunci înseamnă că tot ceea ce facem noi nu este decât pentru pământul acesta. Ori Domnul Iisus Hristos, odată cu venirea Domnului Iisus pe acest pământ, a venit și adevărata credință. Pentru că, să vedeți, Mântuitorul în Evanghelia de astăzi spune, n-am găsit atâta credință. Numai după ce a venit Domnul Iisus acum 2000 de ani, s-a descoperit adevărata credință în care noi trebuie să ne încredem și să credem. Credința în cine? Cred în cine, spune crezul? În unul Dumnezeu. Noi credem, credința noastră nu este în niște lucruri materiale. Noi credem în Dumnezeu, credința noastră e ancorată într-o persoană, o legătură vie cu Dumnezeu. Credința înseamnă legătura credinciosului cu Domnul lui, cu Mântuitorul lui. Credința îți face puntea de legătură, ca telefonul, care ai format numărul și vorbești la capătul celălalt cu cel care vrei să vorbești, nu? Așa e credința. Prin credință noi intrăm în legătură cu Dumnezeu. Fără credință nu putem să fim plăcuți lui Dumnezeu, spune tot Sfântul Pavel Evreilor. Așadar, avem nevoie de credință. De exemplu, acum, în momentul în care noi ascultăm cuvântul lui Dumnezeu, avem nevoie de o credință mare. Să nu ne mulțumim cu o credință mică. O credință mică nu prea face minuni. Vedeți, lipsa credinței poate prelungi stările de agonie, de durere, chiar și asemenilor noștri. Gândiți-vă, când Mântuitorul a vindecat și n-au putut ucenicii, n-au putut farisei, n-au putut cei de la templul, și când a venit Domnul Iisus de pe muntele Taborului, unde se schimbase la față, a găsit pe ucenici certându-se cu fariseii, îl tămăduiește peste toate acestea și la sfârșit, după ce îl face bine, ucenicii întreabă, noi de ce n-am putut face lucrul acesta? Și știți răspunsul, nu? Din pricina puținei voastre credințe. Deci puțina credință i-a prelungit suferința copilului. Că dacă ar fi avut credință, dar nu așa, noi credem credința, nu comparăm, să știți, nu este o ceva material. Mântuitorul spune, de veți avea credință cât un bob de muștar. Dar știți care e dorința și cerința și ce se cere? Să fie adevărată. Că dacă e o credință falsă, mică, atât cât este ea, dar să fie adevărată, puternică, statornică și ancorată în Dumnezeu. Că dacă nu e în Dumnezeu, Doamne, eu cred. Cred în Tine, Doamne, că tot ce spui Tu e adevărat. Păi da, dar uite toată lumea ce spune în jur, că nu e Dumnezeu. Nu mă interesează ce spune lumea.
Cred, Doamne, că Tu vei reveni. Te aștept, Doamne Iisuse, să vii pe norii cerului. Iisusul vostru v-a promis că vine și nu mai vine. O, spune o cântare a fratelui Traian Dors, așa într-o liniște și un har, ai să vii din nou, Iisuse, iar, când nimeni nu s-o aștepta, atunci va fi venirea Ta, că Dumnezeu nu vine după socoteala noastră, nu vine după calculele noastre, ci vine Domnul după mila Lui, că Dumnezeu știți de ce nu vine încă, mai are păcătoși ca mine de mântuit. Mai împinge, Domnul Iisus mijlocește ca om la Tatăl și spune, Tată, cum a zis despre pomul cel neroditor, mai lasă-l și anul acesta. Poate și eu sunt pomul cel neroditor și poate și frăția ta și spune către Tatăl, Mântuitorul Domnul Iisus, Tată, mai împinge vremea. Lasă că noi nu avem treabă cu vremea, anii, nu are treabă Dumnezeu cu ei, că Dumnezeu este veșnicie, Dumnezeu măsoară în veșnicii, milenii, în ceea ce nu putem noi să măsurăm timpul, că timpul e pentru noi oamenii și spune, Doamne, mai lasă și anul acesta și de aceea Dumnezeu mai împinge ziua venirii Lui. Dar noi trebuie să spunem și să credem așa cum mărturisim în crez. Aștept învierea morților și viața veacului ce va să vie. Chiar dacă nimeni nu mă așteaptă, tu să o aștepți. Ca cele 5 fecioare înțelepte, care celelalte 5 ațipise, dar ele au rămas pregătite cu candelele. De aceea e nevoie de credință. O de-am avea noi credință. S-ar muta munții din loc. Dacă am avea credință, am vedea minuni în țara noastră că se fac. Am vedea bisericile noastre strălucind, nu de aur, nu de argint, nu de veșminte, ci am vedea strălucind îngerii lui Dumnezeu împreună cu noi și am vedea cum Domnul Iisus aievea ni s-ar arăta dacă am avea credință ca noi să-L primim pe El. De aceea Dumnezeu face apel mereu la noi să avem credință, să credem în El, să ne încredem în El. Vedeți ce mare lucru e să te încrezi în Dumnezeu? Zice un cuvânt al lui Iov, dreptul Iov, care a suferit atât de mult. El care era exact în cea mai grea suferință, în cea mai grea durere, să vedeți ce răspunde Iov, răspunsul lui Iov. Și spune așa, 19:23 în jos până pe la 27, aș vrea ca vorbele mele să fie scrise într-o carte. Și uite că s-au scris într-o carte, în stânca cea de veci, dar știu că răscumpărătorul meu este viu și că se va ridica la urmă pe pământ, chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu voi mai avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Știți cum era Iov? Era în ultimul hal, suferință, pe el îl lovise, îi se dusese toată averea, starea lui psihică era la pământ, starea lui trupească era un dezastru și în starea aceea spune, știu că răscumpărătorul meu este viu, chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu voi mai avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Da, chiar dacă trec prin necazuri, știu că Dumnezeul meu este cu mine. Cu ani de zile în urmă, am stat lângă un frate care, cum spunem noi pe românește, am ținut lumânarea și era într-o stare așa grea, ca înaintea morții. Orice om nu e așa de plăcută și nimeni n-a prea, și Domnul Iisus a scârbit de ea și a zis să treacă paharul acesta de la mine. Ca a spus în Romani azi, apostolul care s-a citit la strană, Roman 6:23, plata păcatului care este? Este moartea. Dar păi moartea așa e scârboasă, dar spune psalmistul, zice, moartea păcătoșilor e cumplită. După ce că e scârboasă să mai fie și cumplită. Și avea așa suferințe, frate Arcadie, și spune, știu că Domnul meu știe de mine. Eu sunt în suferință acum, dar Domnul meu știe de mine, știe că eu sufăr și știu că e lângă mine. Să te încrezi în Dumnezeu până în ultima clipă. Să crezi că chiar și atunci, când ești în cea mai grea clipă, Dumnezeu este cu tine. Încredere puternică în Dumnezeu. Și acum mă întorc la Evanghelia din ziua de azi. După ce am înțeles ce e credința, să privim acum la sutaș, care e pildă adevărată de credință și de încredere în cuvântul lui Dumnezeu. Și spune, pe când intra Domnul Iisus în Capernaum, s-a apropiat de el un sutaș care ruga și zicea, Doamne, robul meu zace în casă slăbănog și se chinuiește cumplit.
Sutașul era roman, o să vedeți, și totuși sutașul acesta era roman și știa condiția lui și a spus: Doamne, nu vreau să te chem în casa mea ca să nu te expun în fața acestor oameni atât de răi, dar, Doamne, Domnul Iisus i-a zis: am să vin să-l tămăduiesc. I-a încercat credința Domnului: am să vin. Bine, du-te acasă, o să vin. Aici a fost măsura încercării credinței. Domnul Iisus putea să-i spună de prima dată cuvintele, dar i-a provocat credința sutașului. Și, Doamne, i-a răspuns sutașul: sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar zi numai un cuvânt și robul meu va fi tămăduit. Fraților, nu vă închipuiți câtă credință în cuvântul acesta, spune numai un cuvânt. Cu alte cuvinte, a spus: Doamne, eu cred în Tine. Credința lui s-a bazat pe Domnul Iisus în totul. A spus: Doamne, eu cred că Tu, dacă spui numai un cuvânt, se face marea minune. Asta e credința adevărată. Că și eu sunt om sub stăpânire, am sub mine sostaș și zic unuia: du-te, și se duce, și altuia: vino, și vine, și robului meu făcut tare lucru și îl face. Cu alte cuvinte, Doamne, știu ce înseamnă, că și eu am sub stăpânire și dacă îi spun: Tu ești stăpâna toate, Doamne. L-a recunoscut pe Domnul Iisus ca Domn și stăpâna lui. Doamne, așa cum am eu sub mine slujitorii mei, cei 100, că așa înseamnă sutașul, era stăpân peste, era cel care conducea 100 de soldați. Îi zic soldatului cu tare: du-te, și se duce, și cu robului cu tare: fă și face cu tare. Doamne, cred că Tu ai toată puterea. Dacă la mine, ca om, și spun robului meu să facă și face, da, păi Tu că ești Dumnezeu, că eu cred în Tine, spune numai un cuvânt, Doamne. Mare lucru e să te încrezi în cuvântul lui Dumnezeu. Vedeți, dacă Domnul ne promite, am cântat mai devreme: eu sunt Domnul, sunt Mântuitorul tău. Cântarea aceasta este inspirată din capitolul 43 de la cartea lui Isaia și să vedeți ce spune acolo, ce promisiune ne face inclusiv nouă Dumnezeu prin prorocul Isaia. 43:1. Acum așa vorbește Domnul care te-a făcut, Iacov, cel ce te-a întomit: nu te teme de nimic, că eu te izbăvesc. Te chem pe nume, ești al meu. Credem lucrul ăsta? Credem că Dumnezeu ne știe pe nume pe fiecare? Credem că El ne poate izbăvi? Știu eu. Ajungem de multe ori în necazul și spunem: Doamne, oi putea să mă scap de aici? De multe ori când vine încercarea, noi ne cam îndoim de Dumnezeu, parcă ni se pare: oare va putea Dumnezeu? Vă dau un exemplu din Vechiul Testament. Dumnezeu scapă pe Lot. Știți povestea lui Lot. L-a scăpat Dumnezeu din cetatea blestemată. I-a zis: ia-ți femeia, ia-ți fetele, fugi la munți, scapă-ți viața. Și Lot așa a făcut, a zis pe drum să nu faci un lucru, să nu te întorci cu privirea înapoi, că în clipa când vei face lucrul acesta vei muri. Și femeia lui Lot a făcut gestul acesta necugetat și a rămas încremenită stâlp de sare în marea moartă până în ziua de astăzi. Fetele lui au scăpat cu el, au scăpat cu viață. S-au dus într-o cetate mică numită Țoar. Țoar înseamnă foarte mic. Și acum să vedeți, Dumnezeu le-a scăpat, au crezut, au fugit de acolo, toată cetatea ars, până la ultimul om, drept pedeapsă pentru păcatul scârbos care l-au trăit oamenii și îl trăiește în ziua de astăzi. Cel mai urât păcat înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu a pedepsit cu nimicire până în temelii cetatea aceea. Și așa va pedepsi lumea și la sfârșit Dumnezeu. Și acum bietele fete, ele știau promisiunea lui Dumnezeu. Le scăpase de acolo, știți ce au făcut? S-au văzut cu taică-su și ce ne facem noi? Zice: uite, am rămas singuri aici, nu avem copii, hai să facem un lucru. Auzi diavolul ce le-a pus să facă? Lipsa de încredere în Dumnezeu. Când omul nu se mai încrede în Dumnezeu, uite, a scăpat Dumnezeu, uite-te ce scrum e acolo la câțiva kilometri, uite cum au ars de vii toți acolo, tu ai scăpat, te-a scăpat Dumnezeu pe tine. Cum? Numai Dumnezeu știe. Zice: îl îmbătăm îi dăm să bea vin, prima te culci tu într-o seară cu el, a doua mă culc eu, îl îmbătăm. Și așa au făcut. Și au făcut păcatul acesta al incestului, al nelegiuirii cu tatăl lor și din ele s-au născut un popor care au fost un popor atât de rău, s-au născut din ei oameni atât de răi care tot timpul au fost potrivnici lucrării lui Dumnezeu. Ce înseamnă să nu te încrezi în Dumnezeu? Și spune Domnul: dacă vei trece prin ape, eu voi fi cu tine și râurile nu te vor îneca. Adică dacă ajungi în apă, Dumnezeu te poate scăpa de acolo. Dacă vei merge prin foc, nu te va arde și flacăra nu te aprinde.
Ce înseamnă să crezi în Dumnezeu? 3 tineri credincioși din cartea prorocului Daniel ajung în Babilon. Și acolo în Babilon, împăratul Nabucodonosor, a dat o poruncă ca timp de câteva zile, toți supușii poporului său, care era o imensitate, Imperiul Babilonian, să nu se închine decât la Dumnezeul lui, la zeul lui închipuit pe care l-avea el. Și acolo erau 3 tineri credincioși aduși în robia babilonică, aduși din Israel. Și a spus, noi nu ne închinăm decât lui Dumnezeu, noi nu știm decât pe unul Dumnezeu, noi nu ne închinăm la Dumnezei străini. Și a spus, oricine va îndrăzni să facă acest gest, pregătiți un cuptor, încingeți-l de 7 ori mai mult decât ar trebui să fie încins și acolo să-i aruncați. Și acum tinerii noștri au spus, puteți să pregătiți 10 cuptoare, noi nu ne plecăm, noi nu ne îndoim, noi credem în Dumnezeu. Păi dar vă omor, nu contează. Aruncați în foc. Zice, slujitorii care au trebuit să facă această treabă abjectă, i-a luat pe cei 3 tineri, i-au aruncat în cuptor și îi spune, văpaia focului era așa de cumplită, încât i-a ars de vii pe cei care au aruncat acolo. Vă dați seama ce cumplit era cuptorul acela. Și când se uită împăratul, și cum se face? Am aruncat în cuptor 3 și acum văd 4. Și chipul celui de-al 4-lea este ca și chipul unui fiu de Dumnezeu. Și a chemat pe nume. Ieșiți afară de acolo. Și când au ieșit afară de acolo, spune, nici hainele nu le miroseau părlit. Cine era cu ei acolo? Cine era al 4-lea? Mântuitorul Domnul Iisus, care El vine după noi, dacă credem. I-au crezut, fraților. Au crezut și au biruit puterea focului. Moise, când i-a zis Dumnezeu, Moise, ce ai în mână? Doamne, am un ciomag, un toiag. Ia lovește cu el marea. Crezi? Cred, Doamne. Și când a lovit marea, s-a despicat marea în două și a trecut tot poporul pe acolo. 600.000, toți au trecut fără ca să li se ude picioarele. De ce? Că au crezut în Dumnezeu. Când te încrezi și crezi în Dumnezeu, se fac minuni, fraților. Sutașul, când s-a dus la Domnul Iisus, el s-a dus cu credință și a crezut, Doamne, eu știu că toate le poți. Doamne, știu că așa cum eu spun unei sluji de ale mele, du-te și se duce, așa poți să poruncești tu. Doamne, nu-i nevoie să vii în casa mea. Nu-i nevoie, vedeți, el n-a căutat minuni. N-a căutat să vadă cu ochii lui minuni, ci l-a căutat pe Domnul Iisus. Și mai e ceva. Ce mare lucru e să ai o credință altruistă. Ce înseamnă altruismul? Dăruirea pentru celălalt. Credință pentru celălalt. Sutașul nu s-a dus pentru el. El era sănătos, el era bine. Știți care era condiția? Orice să-i faci, n-avea niciun drept omul ăla, era nimeni. Ia uitați sutașul nostru ce fel de om era. El avea suflet. Și când Domnul Iisus a văzut un astfel de om, că erau rar și în vremea aceea, cum sunt și acum rar oamenii, când a văzut că el vine nu pentru el, ci pentru un amărât de rob al lui, care putea nici măcar, el lasă-l mă să moară, că n-are nicio valoare. Când i-a văzut credința Domnului Iisus, zice, când a auzit Domnul Iisus aceste vorbe, s-a mirat. Ce mare lucru e să vadă Domnul Iisus în noi credință. Și mai ales pentru alții, vedeți, credință care mijlocește, cum a mijlocit Avraam pentru cetatea blestemată, Moise pentru popor, Sfântul Apostol Pavel pentru poporul lui când s-a rugat, Doamne, vreau ca eu să ajung anatema și tot poporul meu să fie mântuit, adică poporul Israel. A zis celor ce veneau după el, adevăr vă spun vouă că nici în Israel n-am găsit o credință așa de mare. O credință așa de mare. Rare au fost persoanele despre care Mântuitorul a spus că au credință. La marea majoritate, vedeți, și chiar ucenicilor, când erau în furtună, spune, puțin credinciosule, zice Sfântului Petru, de ce te-ai îndoit? Ei, sutașul nostru a avut o credință atât de puternică, cum n-aveau toți izraeliții la un loc. Ce mare lucru să ai credință! Dar vă spun că vor veni mulți de la răsărit și de la apus și vor sta la masă cu Avram în împărăția cerurilor, iar fiii împărăției vor fi. Ți-a spus-o acum 2000 de ani Mântuitorul și iată ce mulțimi, milioane, miliarde de oameni s-au mântuit de 2000 de ani, că au crezut în Domnul Iisus Hristos și l-au primit pe El. Și spune, apoi a zis sutașului, du-te și facă-ți-se după credința ta. Și robul lui s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Datorită credinței sutașului s-a tămăduit robul lui. Vedeți ce înseamnă credința altruistă? Să crezi
să te rogi nu neapărat pentru tine. Spune în cărțile noastre de învățătură că atunci când te rogi sau pomenești pe cineva, primul pentru care trebuie să te rogi, știți cine este? Cine bănuiți? Puneți tare. Vrăjmașul. Primul pentru care nu vrăjmașul diavol, să nu credeți că pentru el. Pentru cei care crezi că te urăsc pe tine, cu toate că noi creștinii n-avem decât un singur, avem doi dușmani, atât. Diavolul și păcatul. Ăstea sunt vrăjmașii noștri de moarte. Dar mai avem și oameni care ne înțeapă, care fiecare dintre noi mai avem și spini. Primul pentru care te rogi întotdeauna trebuie să fie pentru cel care te urăște pe tine. Primul adu-l acolo la Domnul Iisus Hristos. Vedeți, noi avem marea datorie atunci când ne rugăm, nu neapărat putem să uităm de noi. Putem nici să nu ne rugăm pentru noi niciodată, că Dumnezeu știe de noi. Dar când te rogi pentru altul, vedeți ce a însemnat credința sutașului? El s-a dus să se roage pentru robul lui și credința lui a fost socotită mare. Și așa de mare că spune Mântuitorul că nici n-a găsit atâta credință în tot Israelul. Așa de mare, că nimeni în afară de cei 4 care venise cu cel paralizat, nimeni în afară de ei, de femeia cananeancă și de sutaș, n-a venit să se roage pentru altul. De aceea noi avem de învățat atât de mult de la sutașul nostru. El, cu toate că era stăpân, cu toate că putea să dispună de viața robului său, el a făcut acest gest extraordinar. S-a rugat pentru sluga lui. Frații mei, să aducem în rugăciune pe toți oamenii care nu cunosc pe Dumnezeu. Lumea e plină de necredință. Marea majoritate a oamenilor n-au nicio treabă cu Dumnezeu. Noi avem datoria să ne rugăm pentru ei. Să ne rugăm pentru cei care nu pot crede. Dacă frăția ta ai credință, e un dar de la Dumnezeu, să știți. Și credința este un dar de la Dumnezeu. Că nu, credința nu este a tuturora. Vedeți, credeți că e așa de ușor să crezi? Nu este ușor să crezi. Mai ales când treci prin necazuri, mă gândesc așa. Cum mai crede o mamă care își îngroape copilul? O mamă care are atâta durere în suflet după copil, nu-i se zguduie credința? Se zgudie și totuși ea poate să creadă. De aceea vedeți că nu e ușor cu credința. Nu e așa de simplu. Credința nu înseamnă cred în Dumnezeu. Bun, dar nu înseamnă a vorbi. Credința înseamnă a făptui. A trăi în credință. Să te încrezi în Dumnezeu. Nu, dar în necazul ăsta, uite, Dumnezeu a luat copilul și Tatăl Ceresc a avut un singur fiu. Numai pe Fiul iubit, pe Domnul Iisus, și totuși l-a dat pentru noi oamenii. De aceea, credința noastră creștină ne dă putere. Noi n-am avut un Dumnezeu care să ceară de la noi. El a dat mai întâi, ni s-a dat pe sine însuși pentru noi. S-a dat pe sine însuși. S-a dat ca preț de răscumpărare pentru păcatele noastre, ca noi să putem să credem cu adevărat în El. Numai așa putem să credem. Altfel, cum am fi crezut noi? Cum să te apropii de un Dumnezeu care decât cere de la tine? Supunere, vedeți, toate zeitățile astea păgâne, să te supui, să faci, să aduci jertfe. Dumnezeu s-a dus pe El jertfă. Și ne-a cerut după ce s-a dus pe El jertfă să credem. Întâi Mântuitorul a postit El 40 de zile și apoi ne-a zis nouă postiți. Întâi Mântuitorul ne-a dat pildă de rugăciune și apoi ne-a spus cum să ne rugăm și să ne rugăm neîncetat. El însuși a dat pentru noi pildă. De aceea credința noastră se bazează pe două lucruri, fraților. Pe Domnul Iisus în primul rând. Noi credem în Domnul Iisus. Din toată inima trebuie să credem în El cu toată ființa noastră, chiar dacă toate evidențele ne spun, nu contează. Eu cred, cum spunea acolo Iov, cred că răscumpărătorul meu este viu. Cred că Dumnezeul meu este aici prezent împreună cu mine. Și apoi să dăm mare importanță cuvântului lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu are o autoritate extraordinară pentru credincios. Așa spune Domnul. Dacă tu crezi în cuvântul lui Dumnezeu, spune, de ce? Păi așa spune Domnul. Dacă Domnul spune așa, știe El de ce. Poate eu multe nu le înțeleg, că sunt lucruri care nu le prea poți înțelege, nu le poți pricepe toate lucrurile, că nu avem capacitate intelectuală atât de dezvoltată, mentală, ca să pricepem, să pătrundem toate adâncurile. Dar putem să le primim prin credință. De exemplu, nu trebuie să duc eu Sfânta Împărtășanie la un laborator de analiză chimică ca să-mi demonstreze acolo analiza aceea că acolo este trupul și sângele Domnului, ci fac ceva. Pun credința. Microscopul meu se numește credință. Nu trebuie să cred că această carte este scrisă de oameni. Eu cred că e scrisă de oameni prin însuflarea Duhului Sfânt.
Și aici autoritatea cuvântului lui Dumnezeu. Și mă supun cuvântului lui Dumnezeu. De aceea avem nevoie, încă o dată spun, de multă credință. Să știți că întotdeauna celui credincios îi merge bine. Spune cuvântul lui Dumnezeu în psalmii lui David: n-am văzut niciodată pe cel credincios cerșindu-și bucata lui de pâine. Și tot în psalmii lui David spune: preiubiților lui Dumnezeu le dă pâine ca prin somn. Dumnezeu lucrează așa de minunat pentru cei care se încred în El, chiar dacă ajunge omul în necazuri. Uite cum a fost acest sutaș cu sluga lui și totul s-a dus cu credință la Dumnezeu. Când ne rugăm, și mai e ceva, fraților, și închei cu gândul acesta. De multe ori noi venim și ne rugăm Domnului cu credința cât o avem fiecare dintre noi. Ceea ce spune interiorul nostru de multe ori spune: te-ai rugat, uite, când ai plecat de acolo să și vezi credința împlinită. Dar să știți că sunt rugăciuni la care Dumnezeu nu răspunde, fie că nu e vremea să se împlinească, fie că nu ne este de folos, fie că nu suntem vrednici. Și atunci, dacă nu e vremea să împlinească acea rugăciune, înseamnă că Dumnezeu știe, El zice: la vremea potrivită te-am ascultat. Dumnezeu ne ascultă, credința noastră este, dar Dumnezeu împlinește atunci când știe El că ne este de folos nouă. Ce m-am rugat de atâta timp, am fost la mănăstiri, la preoți, la slujbe și iată că Dumnezeu nu i-a împlinit. Nu ți-a fost poate de folos în vremea aceea. La vremea potrivită Dumnezeu te ascultă. Știe Dumnezeu când, unde, când și cum împlinește Dumnezeu fiecăruia dintre noi cererea cea de rugăciune. Mulțumim Domnului pentru darul Lui. Mulțumim că ne-a adus credința adevărată din cer, că dacă nu venea Domnul Iisus, în cine credeam noi? Eram păgâni și în ziua de azi. A venit din cer Fiul lui Dumnezeu și ne-a descoperit credința, cum spunem noi: am văzut lumina cea adevărată, am primit credința cea adevărată, am primit adevărul lui Dumnezeu, Evanghelia, care este puterea credinței noastre în Fiul lui Dumnezeu. Mulțumim pentru toate și rugăm pe El că așa cum a tămăduit numai prin cuvântul Lui, avem și noi un singur suflet să-L tămăduiască Domnul. Credință, de patim, de îndoieli, de stări care nu sunt potrivite cu voia lui Dumnezeu și să facă din noi cu adevărat slujitori ai cuvântului Său veșnic. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul!